Găsit la o nouă reclamă cu Minecraft. Ce mai? Azi jucăm Minecraft beta pe beta, na. Acum vreau să vă arăt ce am făcut eu pe survival. Ce pe creativ? Că eu l-am dat pe survival, dar nu știu de ce. Aici era pe survival, mi-am făcut o casă de diamante. Da, cred că se vede de acolo, din poză. Ce am făcut, ce nebunie am făcut eu aici. Și poate azi o să vă arăt niște comenzi pentru Minecraft. Hai să vedem ce putem să facem în ziua de azi. Așteptăm puțin să se încarce. Sau tai? Hai să tai. Vreți? Dacă nu se încarcă în următoarele câteva secunde, tai. Las că nu mai tai. Nu are rost. Adică e prea devreme să tai, adică na. What the hell? Hai să vedem ce am făcut eu în Minecraft. Am fost foarte ocupat. Hai să vedem. Hai azi! Chanting word. Tu ai generez mult? Bubble like you, am pus mere de aur în chesturi. În sfârșit, uite niște căluți. Stai că nu s-a făcut aici. Un pic. Ce ai aia? Ha? Parcă l-am văzut pe un sătean în casa mea. Asta mă deranjează. Am unelte de aur și am costum de diamond. Nu cât-ți dă. No thanks! Băi, ce enervant îi! Băi, cred că Minecraft tu iar se face lumea, dar de câte ori se face? Da, poate reclamele. Ce install? Mie nu trebuie așa ceva. Era să zic o prostie, am tăiat YouTube cu videoclipurile. Era ceva cu F și termină cu Y. Ăsta cu U. Și dacă zic beau, el ta șterge YouTube-ul, ori mai este vreun copil care îmi dă report la video. Of. Vreau să-l peste an în casă. De ce are până la urmă? Numai când filmez merge cu lag, ești nebun. Mi-am făcut și un pod. O să vă arăt acolo ce am pregătit. Stați... Stai... Câte berușesc... Nu! Îmi cer scuze, băieții, pentru lag. Deschidem aici. Suntem ușa care intră prin noi și nu vreau asta. Hai să vedem ce în primul chest. Wow! De unde atât am stat o grămadă? Dar oricum, Minecraft-ul ăsta l-am de un an. Nu, e atât. Nu mi-am umplut asta numai cu emeralde. Și copii și de toate. Nu numai astea. Ia uite, băieți! Dacă voi scrieți ceva în comentarii, eu vă răspund și vă dau imediat. Nu e așa că e drăguț? Da, avem enchanted apple.
Aici aveam numai diamanti, nu mai încăpea diamantele și am pus un topor de diamant. Aici, în chesturi, nici asta avem. Încă seara. Din păcate nu merge pe survival, n-am destul experiență, deci o să mă dau cu creativ ca să pui, să vă arăt toate alea pentru cum am bloc și cum să schimb eu atât. Eu zic că e suficient. Mai întâi să se strângă like-urile, apoi dacă mai facem un episod. Dacă sunteți noi pe acest canal și nu v-ați abonat, vă rog, ce mai așteptați? Noi facem videoclipuri de toate jocurile, dacă îmi lăsați în comentarii, în secțiunea de comentarii ce jocuri să facem, eu fac. Promit că vi-l descarc. Adică mi-l descarc, ori cu mod, ori simplu. Mi-l lăsați acolo, ori cu mod, ori cu așa normal. Hai să vă arăt comanda. Puneți din asta. Stai. Puneți aici. Guide. Asta. Up. M cu 2 m. A. N. D. Așa. Acum băgăm din asta aici. B. L. O. C. K. Uite, mi-a dat command block-ul. One Steve command block. Deci, ca să nu ziceți că e fake și am făcut din Photoshop, uite, îl pun. Stai. Uite. L-am pus, uite. Acum intru în el. Nu e fake, nu e din Photoshop, pardon. Acum să vă arăt cum să faceți miniați, 12, ora 12. Uite, acum e seara, vedeți? Foarte bine că fac seara. Hai să vă arăt acum. Stați un pic. Time. Set. 0. Acum este. Și s-a făcut zi. Eu m-am mutat în luna asta de iarnă. Am spart ceva. Păi ce-am spart? Oh my god! Cât am spart? Ești mai bun? Asta ce mi-e comandă. Ce mai zici? Ce fac? Ce mai ziceți? Îmi zic, poate fac casă de cam am bloc. Ce ziceți? Sau casă de tinetezi după ce o să explodezi. Și să mai pună chesturi în ea. Iar am sparge. Băi, ești nebun. Ce am făcut, băietule? Am făcut răsărit. Trebuie rapid un ceas. Dacă nu, o să termin meu privat. Aparent, nu s-a despărțit toate, foarte bine. Nu știam ce-am spart. Azi o să pun o muzică cu o melodie. Să vedem, după ce terminăm acest episod imediat o să pun. O să fie tot ceva cu Five Nights at Freddy's. Mă gândesc să mă apuc de Five Nights at Freddy's. Până la 6, nu pot custom Nike, că n-am calculator deocamdată, din păcate. Na. Nu, se numește Never... Nu o să spun. Nu, o să fie o surpriză. O să vedeți din titlu. Nu o să vă spun. Începe cu Never, da. Dar nu vreau să vă spun. Chiar o să rămână o surpriză.
Vă pun în titlu. Așa e mai bine. Am eu o surpriză. Vă pun și cine-i făcută. Seriously. Și eu când zic seriously, e chiar seriously. O să fac după ce termin episodul, că acum am puțin lag. Sărim, băieți? Iuhu! O să aruncăm astea, că oricum, dacă eu stau acum 5 minute, o să dispară. Oricum, n-am ce face cu ele. Am făcut case la 7 ani, pe tot pe survival. Știți cât m-am chinuit? Doar igluurile. Atâtea n-am făcut. Cei care au casele sunt deja băgați. Dar aia care au casă de zăpadă, stai că nu mai știu care a fost. Asta a fost de zăpadă. Deci casa asta a fost făcută din zăpadă, nu din gheață. Alea din gheață l-am spart și l-am făcut din diamant, na. Îmi pare rău pentru săteni și vreau să-i ajut. Poate într-o zi, când o să mai am timp, să le fac un protector, un air golem și să le fac și casele astea de el, să le fac de diamant. Le-am lăsat și lor, ce le-am lăsat aici. Au nevoie, poate. Le-am lăsat un pat alb. Eu. Hai să încercăm să ajutăm acest sătean. Aici spatele, nu? Da. Hai să-l ajutăm. De ce nu? Adică nu. Eu nu am furat nimic din acest sat. Eu nu am furat nimic de aici. Și vă pot demonstra. Eu n-am luat nimic din satul ăsta. Le-am lăsat sătenilor și l-am mai pus și feta în diamant în chesturi. În chesturile lor. Le-am dat degeaba. Dar ce caută asta aici? Ia uite, i-am pus în fermă. Ia uite, băieții sunt la fermă. Ia călpatul. Nu ți-o rușini. Haua! Ce cu steagul ăla ai Rusiei? Rușii ne urăsc și noi urâm rușii. Fuck eu! Am zis fac eu, o să mă interzică YouTube-ul. Acest YouTube, o să mi-l dea jos. Am zis, bă, nu mai știu să vorbesc. Am zis, acest, ce e asta? What? Raid. Ce aiba? Spuneți-mi în comentarii, ce e asta? What the fuck? Call. Ce e raid? Spuneți-mi în comentarii, băieți, ce se întâmplă? Este Rex. E un căluț? Da, e un căluț. Ce se întâmplă, băieți? Eu sunt pe creativ acum. Hai mă, hai vino să ne luptă, hai! Hai! Vino că eu am sabie de diamond. N-am dilemi, să zici așa. Am fost mult laminat. Iată! Îl doare în puțulică. Haua! Dacă-i faci ceva la cal, îți bag cuțătul undeva unde nu trebuie să spun. Pe YouTube. Asta? Au! Așa de mici, cred că la aer golem. Da, nu e de să fie. Eu trebuie să-i omor pe ăștia. Păi stai, dar eu nu găsesc. Nu-i găsesc. Cum moare. Hau! Uite, e purilă. Ha. Bă, dacă cumva să... Hai mă, să ne luptăm. Eu vin și la bossul vostru. Și
acel pac undeva unde nu trebuie să spun. Ha! Fugi, villagerule! Nu-i găsesc. Ha-ha! Ne-am găsit și la... Fugi tu, fugi că vrei. Oh, nebunule, du-te la spitalul, de nebun. Mai sunt doi mobi. Și eu pot să fac la fel. Ce? Vine alții și mă protejează? Mi-a rămas prostul ăsta. Ha! Ce vrei, mă? Dacă nu vreau să fac episoade lungi, a durat acest videoclip doar 16 minute. Că atâta am eu timp. Eu vreau să postez acea melodie. Păi dacă mai vreți episoade cu Minecraft sau cu alte jocuri, spuneți în comentarii și dați, stropiți, ștoarceți acel buton de like. De like, nu dislike. Dacă vreți faceți dislike, nu prea mai postez. O să postez cu alte jocuri. Dar spuneți în comentarii ce jocuri să descarc. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați like-ul. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!